De la Habibi, două bijuteri, nu mai pot dormi. Băga mea și am palilul la ta, ce drum e ăsta de merg decât eu pe el, dacă vine unul din față nu mă mai întorc, e cu sens unic, ce mea. Băga mea și am palilul la ta, unde? În dreapta sau în stânga, că nu e semn. Bă, mi se cam termină drumul, băga mea și tot de la cucuiță din deal, băga mea și mă duc eu la palilula, la Robert, auzi, Robert, să-ți băga palilula ta, păi astea e drumei! Ce mea asta cu cuiață din deal, că dacă mă duc în stânga, cad în mort pe aici! Băi, s-a enervat Colac, băi! S-a enervat Colac! Mă bucură dinozaurul să moară, Gicu, dacă nu. Ce margă e, vezi? Ia uite cât asta. Gicu, dai după cameră. Deci că e monstru din Loch Ness. Stai că dai focaliză. Ia uite, mă, dă dracu. Mi-e frică mie de aia de aici, de la 2 metri. Aoleu! M-am dus dracu la o mormântare. Așa? Lasă, zic. Hai, zi. Stai o briză, că stai. Zi. Fii al dracu, Georgica. Georgica, ce bun, Georgica. A? Ai o țigaretă. N-am îți dă de 1 leu să-ți iei o țigare. Nu fumează niciunul de aici. Nu fumăm, mă, nu fumăm. A, bea bere. Cine bea bere? Hai că e simpatică. Gata, Georgica, gata, pa, Georgica, ne mai vedem, mai Auzi, trec băi. facile. Cum e pis de afară, aș mânca o Dai briz, dai briz, dai. Aș mânca piti. Aleu, coaie. Gata, mă. Dacă nu mă vei iubi, mă vei pierde și nu mă voi regăsi. Stai ochi. Că nu mai prind. Salut! Bă, apropo, sunt cam plictisit astăzi. La 3 am programare la tuns. Trebuie să mă duc să mă tund. Da. Și ideea e că, până mă duc, că este 2 ceasul, am o de-asta, o curiozitate așa. Dacă pun eu pe roc o GoPro și filmez în modul 360 aici în curte la mine la țară, oare este ceva șmecher? Ia hai să vedem. Între timp, până mergem la tuns și după aia mergem la baie cu băieții să sărim, că astăzi sunt 35 de grade. Deoarece e cald la tot și ăsta. Dau șatru carabari, parcă după milion gol bun. Mai am 6 minute de filmat în 4K, nu mai am memorie pe telefon, da. Aolică să-mi bag în gura mea. Ce frumos, mă. Am dat dracu. Auzi, editai vlogul ăla? Editai vlogul ăla? Și... Ce? Ce tractor? Să mor. S-a ridicat acum, zic că e mini sub să mor. Trebuie să mai și las. Păi da, sunt nesimțit de ieșite în afară. Nu mă așteptam să iasă atâta, dar sunt mișto.
Știi ce, mă, le facă și pe astea? Ce? Le freacă și pe astea? Da, boss, ești prost. Vrei să vezi? Urât rău? Ia vino ca să vezi. Păi dacă am mers că iau așa... Ți stau până târziu pe afară, o bere rece când e vară, intră bine totdeauna la piscina dintre blocuri, iar se strânge toată spuma. Miroase a grătare peste tot pe unde trăiești, dacă te-ai întors acasă nu-ți mai vine să mai pleci. Zic românii din diaspora că le-a fost dor de țară, bine ați revenit, distanța nu ne separă. Toate pe mese dăm sombra, sombra. Grijile noastre afară, facem nopți în Dar mai întâi trebuie să mergem să luăm mâncare la câini și să facem o baie corectă, să mă răcoresc, că e cald rău de tot acum. Ei, uite ce aici, tată. Trebuie să pun blân, să cofrez, să torn ciment, să dă toate. Cam asta este. Am dat o grămadă de dăștia ce căscuseră pom din astea pe lângă garpa aici. Și astăzi îl termin pe ăsta și m-am în partea alaltă. După aia mâine și gata. Și poate vă filmez și un pic când lucrez pe aici astăzi. Aruncă doar vorbe, sunteți genul ăla de bănecere. O, burghie. Ia fiți atenți chat ce face Rusti la ora, cât e ceasul? Nu știu ce oră e, dar am și eu jantele astea puternice dezvoltate. Băgai și la lumină. Și am o chestiune aici. Deci stați un pic așa, scoate și noi niște șervețele din ăștia umede. Da? Și uite, buza asta la jantele ăștia nu iese montană și nu iese la spălătorie. Și trebuie să o curăți, uite așa, cu șervețelul umed. Și băgai și eu pe aici și ea, că tot o oprirăm, să șterg și eu buza asta cu șervețelul umed, să mor. Sunt creier, o să moară băiatul, bă, dacă nu. Uite aia. O facem frumoasă să strălucească, să vadă poliția aici, așa, de regulamentaritate. Poftiți, domnule cameraman. Uite ce te nu se ăștia la spălătorie. După care să ștergi jantile, să vadă mai bine, să strălucească mai bine la poliție, la alea, știi? Așa. Că sunt urâte rău de tot, mă enervează. Îmi plac așa să fie strălucitoare. SMR, dacă nu SMR. Să revine jantile? Hă? Îți plac jantile mele? Zi-mă tare. Zi-mă tare. Și că îi place, ia auzi. Îi place jantile mele. Dar nu știu ce nu se ia ăsta de pe ea. Jegul ăsta. Cred că îl întisai dracu de tot. Îl întisai, hă? Îl întisai sau? Și ce asta neagră? Nu e ciocan de la mare. E băia de la disco, știi ce zic? Gata, poți să oprești. Ei, dete ceva să moară băiatul, îți dai seama, dacă nu mai vedea nimic în fața ochilor. Nu, ascultă-mă și puțin, că eu că se întâmplă, el fiind beat și așa, eu cred că el decât e și puțin pe partea alia, aia n-a avut nicio reacție și l-a gățat curată, dacă îi se rup sărată, l-a văzut și sau cu ceva. Să lovi în aripi. Da. Și sări urată, dai seama. Ia mai ziua, de cât avea alcool în ei? 1. Și mergea cu mașina, medic. Era șef chirurg. Șef chirurg, scuze aia. E Forț. Cum? Îl faci, auzi? Îl opera la patata tu acum. Sau îi făcea ce? Îi scotea pac de viață. Uite! Îi scoatea jumătate de creier. Aoleu, mâncătuși. Eu tot mă ună sprânceara, am ceat. El s-a făcut și era cu parapet. Vreau să comand și eu ceva, fraților, pentru mașină. Și trebuie să vină tocmai din Germania și n-au număr de România. Și le trimiserăm mail
că nu știu exact dacă se potrivește la mine pe mașină și așteptăm să ne răspundă ăștia la mail acum, ca să-mi iau și eu ceva puternic dezvoltat la mașină. În fine, de inginer și conductor. Uite aici și pe zonă, pe ăștia, pe geam. Și era bun să... Îi mai lipsește ceva acum pe exterior. Două chestii mari mai lipsesc. Și acum sperăm să reușim să ne trimite la mele, să ne trimite confirmarea că ce găsărăm noi este perfect pentru mașina mea și se potrivește. Topul, top. Da, era... Uite cât părul am aici. Doctor, că cam așa de doctor. Să moare băiatul meu. Păi merită dacă Ce-ți împumni. Păi Teo. E magician să moare aia bătrân. Uite. Lasă. Lasă-mă. Este expert să mori de vedere. Ia uite Flavie, e magician să moare aia bătrân. Ia uite. Băi, cum fac eu mâncați? Băi, cum dracu fac eu mâncați? Nu știu. Ia uite, bă. El e magician, bă, du-te dracu de ăla. Ia uite. Cum o pus să mă? Hai că mai pun dacă e, ia mai pune. Bă, e perfect din ea. Ia Are uite. sucul perfect din ea, știi? Aha. Se pune. Ia mai pune. Mai nimerești? Bă, du-te dracu de aici, bă. Dă ia. Du-te dracu, bă. Are suc perfect din ea, general. Bă, și cu trebuie. ce crezi că ai putea să faci cu chestia asta? Vii cu unul aici, cu un prieten, o bei, știi? O bei cât aia tu așa. Păi de nu știi că Știi ce zic? Și zici, băi, fii atent, vrei să-ți fac un truc de magie? Dai zicile dacă mergi și pun doza să stai așa într-o parte fără să cadă? Păi de înainte mergea la curea veche, nu le știi? Nu știi? Schema? Nu. Înainte mergea cu dozele la vechi, gen alea tortite, știi? Și faci bani așa. Faci bani cu ăsta. Curea tortită era mult mai ușor, cu ăsta e mai greu. Dar nu știu cum e și e sucul perfect din de-aia, vezi? Mă, mâncați, și-o pun și eu pe asta? Nu ai nicio șansă. Nu, că e mult. E mult. Ia uite Flaviu magicianul, mă. Câinili. Ne plin bani cu câinili. Filmăm această felină în mediul ei natural. Când merge și îl trage pe Flaviu, ia uite-l săracul. Hai, gata, înapoi, hai. Aoleu. Aceasta este Leuțul, care vrea să facă căcuțul. Acesta este Flavie, care nu vrea să-i strângă căcuțul. Că e rebel, el lasă pe jos. This is the bolid de curse internațional X. Hai că e dacă e. Nu te salvez. Ia uite pe Magnea cu primul pește. Ia uite că n-am văzut niciodată pește aici, prost, n-am văzut. Băi, ce culoare are, mă? Ia uite ce m-a speriat, Băi, mă. eu crezi că e... Ce mă speria și te în gură să... Hai, eu ajung în colan, da? Păi uite-l acolo. Păi eu nu mai plec până dimineața, mă lăsați așa. Să-mi bag. Ia uite, a rămas fără baterie. This is the new day. Aseară, mamă, deci, bă, ce trebuie să vă, nu, că trebuie să vă explic, să mor dacă nu vă explic, ca să vedeți și voi cum stă treaba aici. Bă, deci fiți atent pe aici. Am făcut niște sărituri din alea de sus, dar n-am mai apucat să mai filmez, că n-am mai apucat să mai filmez, că m-am luat valul, am făcut live pe TikTok, am făcut live pe alea. Și fiți atenți, deci mă doare fesierele aici, mă dor mușchii așa, mă dor mușchii ăștia, mă dor mușchii de la cocoașă, mă dor mușchii ăștia, las din partea asta la altă și nu mai pot, bă, băiatule, și ce crezi? Mă doare și în gât, mă doare și în cur. Nu vă gândiți la prostii, că chiar așa e, deci chiar așa e, chiar mă doare. Vreau să vă zic și voi, dări de la sărituri de la ăștia, că mă doare, dar nu mai pot, și ce zic, telefonul ăsta filmează prea bine, mă, de-l recu. Dar trebuie să, cred că ălea. Acum chat, sunt a doua zi, este ora 17:27. Bun, stați să vă găsesc bine aici. Și avem aici un crem jnit, o cafea. Stați să vă mai schimb aici cadrul. Acesta este o cafea cu caramel puternic dezvoltat, crem jnit. Și Rusti bagă la geantă. Hai să băgăm o leacă la geantă, chat. Crem jnit, crem pule. Ce bun e ăsta. Și o gură de cafea puternică.
cam bună. Vă pup, nu uitați să dați un like.